Oameni buni, e vineri, avem sosuri picante pentru absolut toate gusturile, pentru toate persoanele și iată, întrebarea e, cum Doamne a acceptat să vină la așa ceva? Este vorba de Ada, care este pregătită la sosurile picante, să vedem dacă va spune tot sau dacă o să ia gura foc. Ada! Îți arăcă foc, că iau foc. Te pup, ce faci? Uite, cum ești? Mă gândesc dacă să-mi pară rău că am venit sau nu. O să vezi după, dar vreau să te întreb, cum te-au convins colegii? Păi am zis că e ceva drăguț, amuzant, din ce am mai văzut și să ieși puțin din zona de confort. De 6 ani de zile? Dar... 4 ani de zile? Doar 4 ani? De 4 ani de zile? Nu știu ce să zic acum. Și pentru că tu nu vrei bulete de cașcaval, ți-au pus cartofi. Cartofi, da, păi n-am voie. Că e fără lactoză, nu? Da. Spune-mă, ai terminat cu problemele? Am terminat tratamentul în noiembrie, dar urmează să mă testez în februarie, deci să-mi țineți pumnii. Îți ținem pumnii și o-ți mulțumesc mult de tot, pentru că întotdeauna când am avut prieteni care au trecut prin probleme asemănătoare, am redicționat către tine și foarte mulți și-au descoperit, din păcate, această problemă datorită ție. Atât de mulți, deci nu-mi vine să crești, și copiii foarte mulți. Da. Sunt și îți mulțumesc mult de tot pentru ajutor. Sperăm că se vor schimba lucrurile în mine. Cu mare drag din tot sufletul pentru dragostea pe care o am față de oameni. A, da, oameni buni, deci gata, a scăpat de Lyme după 3 ani, da? Așa ți-au zis doctorii și... Am terminat tratamentul, încă nu știu dacă am scăpat, în sensul că trebuie să vedem dacă ies negativă. Acum, dacă ies negativă, februarie, înseamnă nu? Că a intrat boala în remisie. Dar tu te simți oricum mult mai bine. Nu mai am, adică sunt ok, mai am mici dureri, dar toată lumea are dureri, adică tu mai doar oricum genunchiul sau mâna sau... Mici fasciculații, adică, cum să zic, mai sunt mici lucruri, că am rămas cu niște sechele, că am fost diagnosticată prea târziu. Însă, Doamne ajută să rămân așa. Ca dacă rămân așa, o să trăiesc foarte bine și o să vă cânt până la 100 de ani. Să dea Dumnezeu așa, Doamne, să fie. Întrebările asta sunt... Asta dacă nu leșin acum. Nu, să leșin. Ideea e în felul următor. Întrebarea o citești în gând, da? Da. Indiferent ce ar fi, o citești în gând. Da. Dai răspunsul cu voce tare. După care noi hotărâm dacă mănânci iute. Nu citim întrebarea. Dacă... Dar ați schimbat treaba asta, că nu era așa de la început. Așa a fost întotdeauna. A, da? Da, așa a fost întotdeauna. A, da? Păi așa, da. Uite, prima întrebare. Deci tu trebuie să spui acolo 3 lucruri la prima întrebare. După ce spui 3 lucruri, noi vedem dacă mănânci iute sau nu. Ok. Adică... Hai să talentat. Alegem. Lasă-l acolo, lasă-l acolo. Păi da, uite. Aha, ok, perfect, da, așa. Talentat. Da. Da. Foarte amuzant. Și plin de tatuaje. Citim sau mănânci iute? Citesc. Caracterizează-l pe cerebel în 3 cuvinte. Corect. Amuzant. Am zis bine. Da, și e chiar amuzant. Și plin de tatuaje, că chiar am filmat cu el la un proiect și era plin. Bun. L-am văzut. Deci ai văzut cum stau lucrurile, s-a început ușor, da? Ca să nu existe discuții și mergem mai departe. Ia să vedem. Aici ce ai de spus? Ok. Este foarte pisălog. Pisălog? Da. Întârzie. Da, așa. Așa. Stai să mă mai gândesc. Deci, pisălog, întârzie. Și zice că face acum, dar face peste 6 luni. Și cum caracterizăm asta? De lăsător? Nu aș vrea să zic de lăsător. Păi dacă ce face acum, face peste 6 luni sau cum? Știu cum să zic. E mai comod. Comod. Perfect. Citim sau mănânci iute? Care sunt cele mai mari 3 defecte ale soțului tău? Ok, care... Da. Bun, am aflat despre ce este vorba. Îl avem și pe Cătălin, cu care ești căsătorită de cât timp? De 7 ani facem. Ai ciucă poza? Da. Ai poza nu, acolo? De 8 ani. De 8 ani și suntem de 10 împreună. Perfect, uite, avem o fotografie cu voi doi, foarte frumos. Din vacanță. Din vacanță. Mai vreau în vacanță. Da. Păi am și zis la un concert acum că eu am făcut o grămadă de piese pentru el. Următoarea piesă pe care urmează să o lansez este tot despre el. Măcar să mă ducă și pe mine undeva la Nămol, la... La Techerghiol, la niște băi undeva. Deci, practic, tu ai făcut un album, i-ai dedicat un album? Oh, vai!
Nu. Păi sunt sosurile este relativ, iuți. Este relativ. Păi relativ, este tocmai. Relativ, pentru că fiecare oamenii sunt subiectivi. Dar și... E ce gândești tu, de asta zic. Puțin. Dar trebuie să dai nu, trei. Nu, că acum mănânc, n-am curios. Păi da, trebuie să ieși trei. Fii atentă, puțin, da? Uite, am pus. Aoleu. O picătură am pus. Mamă! Yes. Nu! N-avem ce face. Eu ți-am zis. Eu am lucrat cu toată lumea și lucrez cu toată lumea. Nu da mai multe detalii, că lumea nu știe despre ce este vorba, da? Tu spune, pac, okay. Pac, pac. Ciucă, fii pregătit. Da. Aoleu! Să căutăm. Dar nu vine acum în minte, jur. Trebuie. E musai? E. Pot să zic peste, după pauză? Nu. Nu. No. Pot să nu zic niciodată? Nu. Hai, nu plânge, Adă. Poți să rup? Că o să mănânc. Întâi zici, păi da, fii atent, pune aici, zici și apoi rupi, normal. Și vezi că în toți anii ăștia cât au fost oamenii aici, niciodată nu s-a aflat nimic. Noi avem și un soft instalat, okay, imediat după emisiune uităm tot. Ok, dar nu vine nimeni în minte, pe cuvântul meu. Și trebuie să dai trei nume, numai e ca accentuat despre ce e vorba. Zici 1, 2, 3, lumea nu știe despre ce este vorba, nu știm dacă... E cineva care îți place, nu-ți place, are să-ți dea bani, are să-ți dea bani, te enervează, nu te enervează. Vai, deci nu, o de să dureze, zic. Deci o să stăm până diseară la știri. Păi de ce? Că nu știu ce să zic. Păi trebuie să zici. Dar nu-mi vine nimeni în minte, jur. Bine, o lăsăm un pic aici, da, te gândești, da, da, te gândești, da, până atunci... Promit. Citește-o pe asta. Sau vrei pe asta, citește-o pe asta, zic. Ia, trebuie să zici. Ca să fiu sigură. Stai. Hai mă, da. Am dat de întrebări acum și gata. Da, e complicat. E complicat. Zi direct. Zi. Ok, Ștefania. Și care Ștefania? Ștefania. Alu Spic. Ștefania Alu Spic? Citim? Nu. Hai mă să citim. Nu. De ce? Uite. Arfe. Tatele erau mici. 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 Păi nu, oricum, gata. Deci, să mănânci, uite. E sigur că nu vrei să citim? Nu. Dar refacem? Nu, mai, nu, ce să mai citim acum? Uite. Păi îl fac nu eu imediat la loc. Nimic. Deci Ștefania, ea este nominalizată de către Ada, care a răspuns la această întrebare. Despre ce este vorba, nu aflăm, pentru că mănâncă iute. Nu, nu e ăla cu sos. A, ăla cu sos, dar nu vreau să știe să pun așa un pic. E ok așa? Hai că am luat mult. Nu prea e ok, dar hai. Bine, hai. Bun, hai. Mama, dacă te uiți, să știi că te iubesc. Nu, las că e doar un pic, asta e... Și te-am lăsat pentru că au zis că au fost problemele care au fost și nu, să fie... Nu, așa? Ce mă, ce dar ai pus un pic. Adă, nu juca teatru nu cu noi. Nu joc niciun teatru, jur, zic că mi-a intrat piperul în creier. Dar n-ai cum, sau tu ce... abia ai pus, nici n-ai luat pe ăla pe care a fost pus osul, ai luat și de lângă și așa, iute, n-ai cum. Deci dacă am avut vreodată sinuzită, nu mai am. Asta e bine. Mamă, dar... Dacă pui mai mult din ăsta, mor. Vreau și eu apă, este apă? Ți-am pus, uite, și apă și lapte, lapte fără lactoză. Voie, e lapte fără... Dar uite, ai apă, e paharul cu apă. A, da. Și să știi că e lapte fără lactoză. Mamă, dacă dar e iute rău. Lasă, că nu e chiar așa, uite, și nici n-ai luat mult. Lasă vrăjeala. Nu e vrăjeală. Păi n-ai luat ăla cu... Mă gâtul. N-ai luat ăla pe care am pus. Dar mergem la următorul sos și următoarea întrebare. Hai. Ia să vedem. Uite, punem frumos aici, să vadă telespectatorii. Vai, unde punem. Dar jur că e iute. Opa. M-a mai pus mai mult. Mi-a pus mai mult, dar ai pus să mai scuturi când îl iei și gata. Zi. Citește, vezi că îmi pui întrebarea să nu... Să... Zi. Nu, fără probleme. Haide, Adă, să vedem. Nu e mai bine cu la... Asta e de... E lapte fără lactoză, special pentru tine. O văz, e bun ăsta. Bun. Ia zi. Păi, nu e... Nu există? Nu, dacă există. Nu există? Serios că nu există. Am răspuns.
De spune numele unor bărbați cunoscuți din România care ți-au făcut avansuri, deși știau că ești căsătorită, măritată nu există. Dintotdeauna, adică n-au sau mai au mai venit femei măritate aici care au spus că au trecut prin lucruri de genul ăsta. Eu nu știu, nu. Am, ia să vedem. Și nici nu vreau. Hai că aici n-ai cum să zici că nu există. Da, există o persoană. Păi există, știm și noi. Ce știți voi, că n-aveți de unde să știți asta? Există, ziua. Nu, dar nu pot să zic numele. De ce mă dai un nume, mănânci, uite, lumea nu știe despre ce e vorba. Ok, Diana Munteanu. Hai să citim. Nu citim nimic. De ce? Că nu citim. Deci tu ești sigură că Diana Munteanu? Da. Adică poți să detaliezi? Nu. Dar ești sigură, sigură? Mhm. Salut, Cătă. Doar l-am salutat. Diana Munteanu? Mm-hmm. Diana... Bine, nu sunt foarte sigură, dar... Da. Acum nu mai suntem siguri. Hai să mâncăm iute. Uite, fii atent, numai că iar e din altă parte. Pune pe ăsta iute, că văd telespectatorii și apoi că noi creăm un precedent. Uite! Ai pus un pic poți acolo, hai! Doi? Nu, ia, da, poți să iei doi, dar vezi că... Așa, hai! Vai, dar ideea e să-l mesteci repede, că de asta e problema. Un, doi, trei și... Hai că mai ai de dat răspunsul la întrebarea asta. S-a urât mălul la televizor. Uite, subliniem cuvântul. Și poate citim și noi o întrebare. Deci Diana, salut Diana! Diana Munteanu e cu noi. Uite-o dacă vrei să o saluți. Bună! Mamă, dar iute! Eu credeam că nu e chiar așa iute! E, este și... Hai să vezi dacă ajungem la alea mici, e jare. Dar cât durează? Emisiunea? Că... Rubrica. Până leșină invitatul. Glumesc. Aie. Mai avem două întrebări și gata. O să ne și cânti azi. Deci da, trebuie să avem grijă de tine. Avem grijă de tine. O să facem în așa fel încât să... Așa. Poți să cânti. Uite, am din România? Da, yes, of course. România. Mai povenim, bă. Hai. Din România... Dar nu-mi place de nimeni. De ce trebuie să te dai de gol? Zici un nume și gata. Bă, nu-mi place de nimeni. N-ai avut un crush? Din România, nu. Jur, singurul meu crush e crush. Și de afară? De afară este actorul din Thor. Iubire, dacă va veni în România, îmi pare rău. O să te părăsesc pentru el. Îmi pare rău. Cum îl cheamă? Chris Hammersmith, Hammer, ceva genul, știu exact. Îl știi, Ciucă? Da, îl ador. Îl ador și îl ador. Întrebarea efectiv era dacă numește... Numește bărbatul din showbiz-ul... Românesc? Românesc, cu care ipotetic, ipotetic te-ai deci... mărita și mâine dacă nu ai fi căsătorită. Deci ipotetic, deci n-ai fi măritată nici asta. Da, uite. Și cum nu ți-a plăcut de niciun bărbat, niciun cântăreț, niciun artist de la noi din România? Nu. Nu. Sincer. Eu am stat în studio cu foarte mulți băieți. Cu Cătălin Donca, Călin Donca, nu? Da, un pic, da. Seamănă cu Călin Donca. Nu știu cine e. Călin Donca de la Brașov, care are 5 copii, familie numeroasă. Hai să vedem încă o întrebare și apoi la asta ai zis că vrei publicitate și o să o citim după publicitate când vei da răspunsul ca să te gândești. Doamne ajută! Ca să nu zici după aia că n-ai timp. Hai! N-ai mă, trebuie să și citim, trebuie să și zici, haide! Delia? Delia? Loredana? Cineva zicea, spuneți ea, de să fie responsabilă, să nu mai tragă de timp, să zică păi exact. Păi sunt responsabilă, dar mă gândesc că m-au lovit nu, acum... în suflet și în creier și nu în inimă aceste că... întrebări. Uite, ca să nu înțelegi că am inventat eu, hello, rugați-o pe Ada să nu mai tragă de timp, că nu mai are nici farme rubrica, serios, și nici nu răspunde la întrebări. Ok, am răspuns. Ocolește răspunsurile, vezi? Deci, Delia Loredana și... Rubi. Hai să citim. Hai mă să citim. Băi, deci dacă o citeam pe asta, Japonia, Ciucă. Japonia? Nu știu despre ce Japonia e vorba. Habar n-am. Deci Loredana, Delia și? Rubi. Rubi.
care e legătura dintre cele trei dive? Nu veți doar afla Ada știe. De și... oarece și pentru că Ada va mânca ceva foarte iute. Te rog să pui tu cartoful pe alt... Da, deci nu, deja am, cum se numesc, alea afte, mi s-a umflat. N-are tu, te-am vindecat de sinuzită și acum ai afte. Nici, dacă mai facem copii, iubire, nu mai fac nici ei sinuzită, veci. Bună, perfect, revenim. Mamă! Hai că nu e, bună Rubi. Mamă, stai rău. Bună Rubi. Mm. Rubi, Delia și Loredana, ce au în comun cele trei dive? Muzica. Fii atentă, aici mai e o întrebare. Ai zis că dai răspunsul după publicitate, ca să te gândești, da? Mm-hmm. Luăm publicitate, Ada o să ne și cânte și are un răspuns de dat la o întrebare care se anunță a fi picantă și poate o și citim. Pe final de emisiune, Ada o să ne cânte, dar mai are de dat un răspuns. Am lăsat-o să... Nu. O piesă, dar vă cânt tot albumul. Dar trebuie să dai aici două sau trei nume, nici nu știu exact câte. Și... Deci n-a fost de ajuns pauză. N-a fost, te-ai gândit și practic. Bun. Numele pe care Ada le va spune sunt... Ok, Mira. Mira. Ruby. Și Ina. Ina, Ruby și Mira. Citim? Mai ai ce? Bă, băiatule, nimic, bă. Așa poftă de sos uriuț n-am mai văzut deloc. Așa foame dacă de sos uriuț. Dacă vrei să faci, să facem un puzzle aici până mâine. Hai că mă apuc eu să le aranjez. Nu că mănânc. Să vedem ce au în comun Ruby, Mira și Ina, ai zis. Da, sunt prea multe amestecate, nu mai pot să văd. Doamne ajută! Doamne ajută, Ada! Eu o să iau tot cartofii în gură. A spus, n-a prea... N-am mâncat. Eu mănânc foarte frumos, să știți, și cu foarte multă grijă, dar acum... Și-a făcut tocmai o frigăruie din cartofi. Perfect. Cineva zicea, doamne, spune-i adică e doar o rubrică, știi? Sunt un hamster, dar există o viață după această rubrică. Da. Cineva zice, doamne, pune-i pe invitații să mănânce, să nu tot scuture alea și să le dea la o parte, vezi? E mișto să faci o rubrică și cu oamenii care îți scriu. Da, da. Bun, perfect, oameni buni. Noi vă mulțumim că ați fost o săptămână întreagă cu noi. Am fost echipă bună, am făcut audiență împreună. Vă mulțumim mult, datorită noastră suntem aici de aproape 17 ani zi de zi. Ada, îți mulțumim. Te-ai descurcat? Eu nu vă mulțumesc. Aproape bine. N-ai citit, n-ai vrut să spui nimic. Ai mâncat, da, era... Vai. Să zici, bă, nu mănânc nimic și citesc. Dar nu mai mâncat, că trebuie să-și cântăm. Singurul lucru la care n-ai mâncat, la defectele lui Cătălin. În rest ai mâncat peste tot. Păi asta e, cred că toți bărbați... Scuze că vorbesc cu gura plină. Cred că toți bărbații au defectele astea. Nu? Unii au defecte și mai mari, deci, Doamne, îți mulțumesc. E suficient atât, perfect. Ada, ne cântă ce piesă? M-ai iubit cumva. Înainte, Cătăline, să citesc întrebarea asta, m-a iubit cândva. Ada, oameni buni, are microfone, cântă, căutați-o pe Instagram, pe Facebook, pe YouTube, transmiteți-i salutări și țineți-i pumnii pentru rezultatul care trebuie să apară în februarie. Doamne ajută să fie totul perfect, Ada, cu sănătatea, că e cel mai important. Și încă o dată mulțumesc pentru sfatul pe care l-ai dat tuturor oamenilor care au venit către tine cu întrebări legate de boala Lyme. Mulțumim mult de tot! Cu cel mai mare drag oricând! Oameni buni, noi ne vedem luni la ora 3. Până atunci, în seara asta, am plecat cu o parte din echipa filmului Tati Part-Time la Ploiești la ora 18.30. Ne vedem acolo cu oamenii din Ploiești, la mall, la cinema, mâine la Brașov și poimine tot la Brașov. Mâine seara la Brașov, poimine tot la Brașov. Dar mai multe pe Instagram la mine sau la Tati Part-Time. Așadar, seară frumoasă, weekend minunat și numai bine!
so.